Vă salut, bunii mei prieteni. Am eu o vorbă pe care am spus-o de mai multe ori. Eu cred că Republica Moldova este prea mică pentru o țară, dar prea mare pentru o casă de nebuni. Ori acum absurdul Maiei Sandu și a grupării ei de la guvernare atinge unele proporții încât nebunia asta îți pare fără margini și fără de sfârșit. Câteodată, așa cum a fost săptămâna trecută când l-am văzut pe Dodon la Moscova sau când a fost alt lider de-al lor, Bătrâncea, la Moscova, de fiecare dată te gândești, domnule, dar poate trebuie să încetăm un pic, să diminuăm din cricile noastre aduse acestei grupări, pentru că altfel vin ăștia lui Putin aici în Republica Moldova și o să fie extrem de complicat să mai ieșim din mizeria asta. Dom'le, dar ăștia nu-ți lasă nicio șansă. Nu-ți lasă nicio șansă să-i sprijin. Și-ți vine să spui, dom'le, dar fie ce-o fie. Vom lupta cu ăștia dacă vor veni ăștia. Dar ce să faci cu cretinismul ăsta la guvernare? Și acum o să vă spun subiect. Tot săptămâna trecută a avut loc ședința Consiliului Superior al Procurorilor. La Consiliul Superior al Procurorilor a fost desemnat procurorul anticorupție Octavian Iachimovski, a fost desemnat în calitate de candidat la funcția de procuror general. Judecând după așa cum merg lucrurile, sunt mai multe probe în acest sens și dovezi, dar și cum vine informația de acolo, această candidatură n-a putut fi desemnată de acest independent Consiliu Superior a Procurorilor dacă nu era coordonat cu Maia Sandu și dacă nu erau deja stabilite înțelegerile că Iachimovski va fi procuror general. Adică este cam greu să-ți închipui că în țara asta este posibil altfel. Cu atât mai mult că ei ar trebui să se grăbească să numească un procuror general, pentru că stă să vină dosarul lui Stoianoglu și atunci CEDO sau o judecată de aici din Republica Moldova ar putea să-l restabilească în funcție de procuror general, pentru că a fost înlăturat abuziv. Așa cum vă spuneam, Iachimovski a fost desemnat în calitate de procuror general. Urmează încă un pas și Maia Sandu va numi procuror general. Nu o să mă apuc acum să-l caracterizez pe Octavian Iachimovski, nici nu are rost și nici nu ăsta e subiectul a ceea ce vreau să vă spun. Vă amintesc o situație despre care dumneavoastră cunoașteți, toată lumea știe. Deci Maia Sandu are un consilier, unul pe nume Negruță Vecislav. Negruță Vecislav a fost ministru finanțelor în guvernul lui Filat. Negruță Vecislav, vă amintesc, este penalul Negruță. Și acum nu-l înjur sau nu-l insult, pentru că există o decizie definitivă și irevocabilă a instanțelor de judecată din Republica Moldova, prin care el a fost găsit vinovat într-o chestiune, iarăși cazul cunoscut. El, așa, prin semnătura lui, fără nicio mișcare, fără niciun gest de împotrivire, a eliberat prin semnătura lui 400.000 de euro unui fost deputat în primul parlament, Dumnezeu să-l ierte că nu mai este în viață. Deci, ca să înțelegi, așa ceva nu s-a întâmplat la Ministerul Finanțelor niciodată. Ăștia, agenții economici, așteaptă cu ani să li se întoarcă TVA-ul și tot așa. Adică, acolo e sistema niplu, acolo nu iese nimic. Deci el a semnat și a dat 400.000 de euro. Dosarul a fost ușor de tot, adică acolo n-a fost nevoie să aduni probe. Vă amintesc că în cazul lui Stoianoglu, Stoianoglu are un dosar instrumentat de ei, în care a eliberat o sumă derizorie unui fost procuror la eliberare, după care suma aia s-a întors înapoi în Procuratura Generală, a fost găsită greșeală, s-a întors înapoi, dar până acum Stoianoglu are dosar în baza căruia a fost înlăturat din funcție. Ei, revin. Deci, Iachimovski, desemnat procuror general acum, urmând să fie numit de Maia Sandu, a fost procurorul care a instrumentat și care a fost acuzatorul din Procuratura Generală pentru Negruț.
Maia Sandu, întotdeauna, constant, când a fost întrebată de Negruță, a spus că Negruță nu-i vinovat, ea stabilit, nu-i vinovat și că dosarul lui Vecislav Negruță este un dosar de poliție politică, așa a spus. Deci dacă dosarul Negruță este de poliție politică, păi polițistul ăsta, torționarul lui Negruță, este Vecislav Iachimovski, pe care ea acum ar urma să-l numească procuror general. Ei, spuneți-mi dumneavoastră, asta nu-i casă de nebuni? Deci, pe de-o parte, Maia Sandu spune că consilierul ei, Vecislav Negruță, pe care nu-l mută din loc orice s-ar întâmpla, a ajuns să fie condamnat în urma unui act de poliție politică, adică este dosar politic, iar torționarul lui Vecislav Negruță ar urma să fie numit acum procuror general. Păi ori una, ori alta, că altfel vă zic că e casă de nebuni. Nu-ți dă nicio șansă, nicio șansă jumătatea asta de om, Maia Sandu, să o sprijin în condițiile în care, uite, astăzi avem 2 ani de zile de când s-a început acest blestemat război împotriva Ucrainei și care produce efecte dezastruoase și aici. Dacă ucrainenii nu pot înceta războiul pentru că altfel îi cotropește Moscova, noi suntem într-un absurd inimaginabil în care îți rămâne mintea în loc. Fie o răbs pe neadecvata asta, fie îți vine dodor. Eu vă rog să distribuiți acest filmuleț. Iar miercuri vă aștept la 20:30 la exerciții de discernământ. O zi cât mai bună să aveți!